Bună ziua, sunt Ciprian Marian și azi să vă arăt cum să donați GTA San Andreas. Primul rând, deschidem un browser. Eu vă recomand să lucrăm pentru că merge foarte rapid. Scriem în bara de căutare Google și în Google scriem download GTA San Andreas The Pirate Bay. Aici o să prescurtăm să scriem TPP. Aici o să dăm la prima, GTA San Grand Theft Auto San Andreas, parte torrent, Pirate Bay. Dacă nu aveți torrent, vă rog cum să donați. Ați donat torrent. Dăm ok. Dăm aici. Mă rog. Și aici o să fie download now. Now, eu vă spun download o torrent beta. Mă rog, cum vreți dumneavoastră. După ce l-am downloadat, este foarte simplu. Mergem înapoi la Grand Theft Auto. Bun. Mergem la GTA. Să nu dați niciodată download pentru că o să descărcați alte programe. O să dăm get this torrent. Dăm get this torrent. Dăm la Lance Application. Și dăm ok. Aici o să așteptăm până scanează de virus. Eu nu mai downloadez pentru că l-am deja. O să trebuie să așteptați maxim sau minim o oră. Mi se pare cam mult, dar nu contează. După aia instalăm foarte simplu și dacă o să dăm pe el, pe iconița lui, o să fie iconița lui. Dacă o să dăm pe ea, o să ne ceară CD, să insertăm CD-ul sau DVD-ul. Mă rog, noi, dacă nu avem așa ceva, o să trebuie să descriem Greco. Mă rog, ăsta este Greco care l-am dat. Greco este foarte simplu de donatat. Tot așa, intrăm în Google, scriem download GTA, mă rog, GTA San Andreas, crack și dăm ISO an. Dăm aici, o să aștept, și o să căutăm aici, o să avem mai multe variante, nu toate sunt ok, deci noi ne trebuie doar crack-ul, nu și GTA San Andreas. O să căutăm crack-ul și l-am găsit, uitați, pe GTA San Andreas crack, o să dăm pe el, și o să găsim aici donatorul, o să dăm donatorul, aici o să dăm așa, o să dăm ok și deja o să se donateze. Mă rog, de instalat, instalat. Deci, cum să spun, se spune că luăm iconița, o ducem în document, în download, dar puțin delete, yes. Gata. O să luăm, ok, o să luăm iconița și se spune că s-a donatat aici, da? Bun. Noi o să deschidem fișierul unde l-am salvat San Andreasul și foarte simplu luăm din download, mutăm iconița aici și o să ne meargă fără nicio problemă. Eu sunt Ciprian, dacă mai aveți nevoie de mine să vă arăt cum să donați ceva, contactați-mă pe adresa de Yahoo Messenger, este Mafiotul Cipri 66, Cipri, nu Cipri, iar ID de Facebook Ciprian Nag sau Nag Ciprian. Mă rog, vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat.